Merge, mă? Da, mă, hai, dacă zici iar că merge. Așa cum v-am promis în nenumărate rânduri, avem o surpriză pentru voi. Înainte să începem să vorbim despre mașini în acest episod, vreau să vorbim despre mașini de calcul. În speță, laptopuri ultra performante pe care le găsesc la Server Config. Bă, fii atent, pentru că vine Black Friday. Oamenii de la Server Config care susțin acest podcast, această șuetă, această șezătoare auto, pentru au o surpriză pentru voi. Pentru noi? Cum se numește, mă, ăsta, când faci unboxing? Unboxing. Când și giveaway. Dezcutiezi, practic. Dezâmbinezi. Ia uite ăsta și lasă. Oamenii de la Server Config, oameni buni, stai așa, mă, ca să nu așa, au pentru voi un laptop. Păi atât de simplu e, fii atent, stai așa că facem unboxing. Nici nu știu cum să facem. De pe aici, la astea. Ce? De pe aici, pe astea. Dau acum. Deci, pentru că vine Black Friday, ne-au rugat frumos să vă spunem că la ei pe site există tot felul de oferte pe care de Black Friday nu le găsește absolut nicăieri altundeva. Oamenii ăștia vând, oamenii ăștia vând scule super șmechere, super puternice, profesionale, dar refurbished. Ceea ce înseamnă că, gata, și aici, aici. Ceea ce înseamnă că ele sunt ca noi, ai garanție 2 ani și funcționează impecabil. Dar sunt la jumătate de preț. Dar, pentru că vine Black Friday, au o surpriză pentru voi și dau acest laptop Dell Latitude, stai că mi-am și notat că nu știu eu cu astea, laptop Dell Latitude 9410. Ia uite, mă, ce frumos e în pachetă, bă, iatule. Deci laptopul Dell 9400, stai, mă, că trebuie să facem cumva. Ce mai, astea mă zbune? Nu ne trebuie, desfă acolo. Așa, pe care unul dintre voi îl va câștiga. Cum îl câștigi? E foarte simplu. Intri pe server.config.ro/newsletter, te înscrii acolo frumos în lista de newsletter de la Server Config, și până de Black Friday, adică până în, stai că-ți spun acum, până în 9 noiembrie 2023 la ora 23:59. Te înscrii frumos acolo pe listă, după ce te înscrii pe o bandă verde de sus ai un cod pe care îl treci în comentarii jos, în acest clip, aici. Ai trecut codul pe care ți-l dau oamenii când te înscrii la newsletter, ce faci, mă? Nu mai am răbdare, aștept. Ai intrat în tragerea la sorți pentru laptopul ăsta, e atât de simplu. Bineînțeles, trebuie să dai subscribe și la pagina de YouTube Autocritica, că de-aia suntem aici, că altfel n-am făcut nicio treabă. Bun. Tu ai voie ce? Ce? Nu, mă, dacă faci parte din familie. Familia a doua, doi la nepoți, verișori, dă-i așa, plus Dobrescu. Nu e voie. Bun, deci trebuie să fiți dintre cei care așa. După care, la final, facem frumos o listuță cu oamenii, punem într-o jumătate căciulă, tragem la Souls live pe YouTube. Iar cu căciulă? Facem live pe YouTube și tragem live la următorul podcast. Adică undeva în săptămâna 20-21 noiembrie, probabil, o să se întâmple următorul episod. Așa că, doamnelor și domnilor, este o oportunitate bună să câștigați acest laptop despre care o să vă spun acum câteva lucruri. Voi puteți să-l desfaceți. Poate că desfac. Dai, nu! Ce faci, mă? Că iese pe aia. Și încărcător, să nu uităm. Desfă-mă frumos. Ia uite ce frumos e. Așa. Deci, este un laptop Dell Latitude 9410. 2-in-1, pentru că e și laptop. Desfă-mă. Ce mic e, frate. Dă-mă, desfă-mă. Poți să-l tupa ușor. Este și laptop. Și tabletă. Păi, ce vrei să nu, vrei să nu mudărești dizgătura, stai așa. Nu, mă, nu, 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 că nu e. Fiat. De ce, mă, gata. Piano Black? Mai uite, are și aici. Ia. E ușor. Ușor? Ușor, mă, că nu suntem animale. Păi nu, să-l bateci, să-l bateci. Gata. V-am zis că are și încărcător, da? Are, are. Desfă-mă și încărcător. Lasă-mă că se vede. Desfă-mă încărcător. Cum ar fi să scap? Păi nu, ce să scapi? Așa, deci este un laptop de 14 inch, Full HD, are touchscreen, are Intel Core i7 până la 4.9 GHz. Ia uite-l, bă, băi, iată-le. Mamă, e foarte compact și greu așa. Which is nice. Nu, mă, e, adică nu e quality, se simte că e metalic cumva, știi, noi din plastic de la ordinar. Da, da. Dacă-i chiar e mișto. Nu, chiar simt. Uite, uite, pune mâna pe el. Pune mâna pe el. La mulți ani.
Așa. Să nu... Deci ăsta este laptopul de latitud 9410, 16 giga de RAM. Da. 16 giga de RAM, 512 hard SSD, solid state. Are webcam, are garanție 2 ani, bineînțeles că e de la server config, toate produsele de acolo au garanție și 2 ani. Și pornim ăsta, ia. Ia de ce l-ai pornim? Ce frumos e. Păi pentru ca să vadă lumea că are Windows, Windows 11 da, Pro. Da, da, și parolă. Vine cu licență direct, fără discuție. La ce trebuie nouă parolă? Nu știu. Și mai are o chestie, are ca modul să vadă 4G. Lumea Windows. Uite, ați auzit, mă, ce are? Modul 4G. Unde intră? Adică cartă? Ai card pe care îl introduci și ai net unde vrei tu. Uite aici. SD. Adică sim ce bagi. Adică sim, da, nu card. Sim, da, da, sim. Okay. Eu de ce pasăre asta? Sim, nu tu trebuie să știi. Specific. Ce pasăre asta? Care pasăre, mă? Regretă. Bă, stai mă că ți-arăt acum, okay. Fii atent. Uite, ia uite, ia uite-o pe asta. L-ai stricat. Ia uite-o, bă, băiatule, bang și gata, ai tableta acasă. Bă, l-a stricat, mă. L-am dat peste cap, uite, l-a stricat. Da. Deci asta este laptopul pe care îl avem pentru voi. Repet, serverliunțaconfig.ro/newsletter, vă înscrieți acolo pe listă. A scris gradul de la serverconfig că nu trebuia să faci așa cu ecranul, că nu-i pliabil. Primiți un cod și pe codul ăla îl puneți jos în comentarii, iar noi vom trage la sorți dintre cei care s-au înscris la newsletterul serverconfig și cei care sunt, bineînțeles, subscribed la canalul de YouTube Autocritica. Deci vă așteptăm cât mai mulți, cu cât mai mulți, cu atât mai bine, the more the merrier, that's what she said. Mai fă o recapitulare, deci până când? Până joi seara la ora 11.59, practic, 9 noiembrie, fix înainte de Black Friday. Iar după aia de Black Friday intrați pe serverconfig.ro și acolo vă mai găsiți implicit acest laptopuri. Așa, da? Implicit acest laptop și toate neamurile de... Toate tot felul, stații grafice nebunii. Că servere, toată demența asta. Uite că e ca la telefon. Păi da, mă, este un da, acolo a arătat, mai ok. Aici intră simt. Mă, l-a arătat deasupra. Lasă-mă, că e ok. Da, mă, gata. Om, cum am arătat deasupra? Uite, mai de la, de să-și deschide e un slot. Bun, deci ăștia suntem. Repet, serverliunțaconfig.ro/newsletter. Și acum, doamnelor și domnilor, dacă n-ar mai fi întrebări, să vă spun ce s-a întâmplat în lumea auto din ultimele două săptămâni, de când... De când Yoshikusho am fost până la Monaco ca să nu luăm puncte la etapa de campionat mondial de regularitate cu mașini pizza electrice. Pizza power. Am mâncat pizza cu 40 de euro la Monaco. Ce am mai făcut? Am văzut cu pilaful. Cât era pilaful? 45 de euro, frumoasă viață. Am fost pe locul 8 la un moment dat în clasament, luam și noi puncte la prima participare la Monte Carlo. Din păcate, în ultimele două probe s-a întâmplat o nenorocire, nu știm exact ce. S-a rupt cerul. We never know. Erau pe noapte și noi am mers bine, s-a putut mergem bine, bang, și am ieșit în puncte. Și am terminat pe 11 și uite așa, n-am luat niciun punct acolo. Dar nu contează că plecăm în Italia, prietene, în ultima etapă, să luăm puncte, nu șo? Și să intrăm cel puțin în top 10 în campionatul mondial de anul ăsta. De asta suntem în top 10. Eu sunt pe 11, nu știu tu pe cât ești. Da, hai, mă rog, gata, hai că am înțeles. În fine, înțeles, ideea este că am fost la Monaco și ne-am dat cu mașini electrice pe Col de Turini, că aici am vrut să ajung. Am fost într-un loc sfânt pentru cei cărora le plac raliurile, cu mașina electrică, ghiși ce, și ciclism. Nu au plâns nicio icoană. Și a fost foarte frumos, ne-a plăcut, a fost mișto, mai mergem, mai facem. Și data viitoare și altă dată și altă dată. Nu o să facem mai lată, că e destul de înguste drumurile pe acolo. Sperăm că o facem mai îngustă și mai rapidă, să zic așa. Și cam asta am făcut noi în ultima perioadă. Voi ce ați mai făcut? Păi tot acolo. Tot acolo. Era cu tine. Da, ce să zic? Am fost la Cluj. Același pilaf, am același. Am fost la Cluj, unde la Cluj am asistat la Porsche, nu la Porsche, la Transilvania Open și am vorbit cu fiecare dintre jucătoarele românce în niște interviuri, un quiz de 20 de întrebări din tenisul feminin. În seria de răspuns corect, ce? În interviuri, da. În seria de interviuri Porsche Talks Tennis, pe care o fac în fiecare an la cel mai mare turneu feminin care este organizată în România, la Cluj, de oamenii de acolo, un super turneu care a câștigat anul trecut titlul de cel mai bun turneu WTA 250 din lume, atenție. Deci s-au
le place oamenilor. Dar câte mai sunt în afară de asta? Sunt multe. Da? Da, sunt. Întreb că nu, nu știu. Una, două, trei pe săptămână. Deci chiar sunt. Chiar sunt multe și foarte mișto. Chiar, nu, dar n-ai de ce. Adică oamenii sunt super profi. Uh-huh. Deci nu, acum fără nicio glumă, super, super profi. Ce râzi, mă? N-am vrut să întreb de răutăcios, dar am aflat un termen pentru oamenii care comentează aiurea pe Facebook tot timpul. Cum? Cum? Homo schlapiens. Homo schlapiens? Homo schlapiens. Știi care comentează de mașini și... Da, da. Atât. Bun. Da, știm că e, vine ca o surpriză chestia asta, dar să vedeți că s-au lansat mașini, frate, în ultimele două săptămâni. Și acum să vă spună domnul Rus și domnul Show aici de față și ce s-a lansat și cât costă ce s-a lansat. Dar cu ce începem? Cu rubrica mea, în principiu. Până să vă spunem cu ce și cum și cât costă, are Rus o poveste din istoria mașinilor, că așa cum vine el de obicei, pregătit singurul de aici, care chiar se pregătește de această emisiune, și o să ne povestească ce s-a întâmplat în lumea auto acum X ani, în această zi în care noi filmăm, adică în 2 noiembrie. Rus, the floor is yours. Da, pe 2 noiembrie 1989 s-a retras din activitate Dumnezeul taximetriștilor internaționali pe galaxie, pe ce vezi voi. Nimeni nimic. Fiți atent. Rus. Pelicanul după două luni în America. Meridian. Exista la un moment dat în începutul anului 1900 și un pic un domn, Carmen Fasanella. Nu sugerează neapărat numele care a fost un domn. Un domn care n-avea stare. Și s-a gândit că la 14 ani e ok dacă se înrolează în armată și ăia l-au și primit. L-au trimis la un fort pe lângă Princeton, Fort Dix sau ceva genul. A făcut domnul niște bani acolo, nu știu ce făcea, probabil tăia cartofi sau whatever. Și a cumpărat un pick-up cu banii aia. Și a început să care chestii pe lângă pe New Jersey, pe Princeton, pe lângă Princeton, marfă, colete, chestii, încet, încet. După care și-a dat el seama că veneau studenți la facultate și veneau seara, noaptea, târziu. Și hub-ul ăla de acolo, gara aia din Princeton, era așa mai dubioasă, n-aveau cu ce să meargă pe unde aveau ei de mers și a zis, hai să facem taximetrie. Și și-a luat licența în 1921, pe 1 februarie, și a stat cu ea, a creat oameni, a făcut taximetrie până în 2 noiembrie 1989. Asta înseamnă 68 de ani și 243 de zile. Din care recordul lor este cel mai longeviv taximetrist care a și practicat asta. Cu carte de muncă. Cum exact, da. Ca așa, și pe colaborare pe PFA mai avem și a mai fost și bodyguardul lui Albert Einstein. La modul că... De-abia acum devine interesant. Einstein se plimba pe premise pe acolo, pe Princeton, în timpul pe care l-a petrecut în zonă, mai ales în timpul celui de-al doilea război mondial. Și fiindcă se temeau, oamenii erau super curioși și vreau să-l vadă, să-l atingă, să chestii, că nu cred că vreau să-l întrebe chestii, oricum nu înțelegeau ce explica el. Ăsta stătea în spate cu taxiul și îl urmărea, deci omul mergea pe stradă, Einstein mergea pe stradă și nenea ăsta stătea, Carmen, nenea ăsta Carmen, stătea în spate cu taxiul și dacă vedea că cineva se apropie prea mult, se ducea și le tăia calea. A, da? Da, practic. Ok. Și avea și clienți în același timp? Asta nu mai știu. Până aplicație. Nu mai știu. Ok. Dar 68 de ani de și 243. De povestea asta? Nu mai știu. Ce statut, ce crezi? Nu? Ori venim pregătiți, ori nu mai venim. Mi-e chiar îmi place la podcast, să mă mai luați. Gata, mă, te-ai calificat. S-a calificat la un alt episod. Așa, oricum, la multe e așa. S-a calificat pentru un episod, domnul Rus, aici de față. A, bun. Să-mi ziceți pe ce dată e, ca să mă apuc să caut. Mai vii, da, mai vii pe la noi? Da, da, dar să-mi ziceți când neapărat. Păi nu, dar până la urmă tu ții în spate podcastul ăsta, că despre ce alte știri, despre mașini s-a tot auzit. Lumea nu trece mai mult de primele 10 minute. Nici dacă tu intri în primele 10 minute. Trebuie să treacă, că am avut laptopul ăsta de dat. Trebuie să-l dăm, trebuie să fie lumea aici. Zi-te rog. Poate da, e nici nu trece. Ai văzut? Ai văzut? Da, mă, bravo. Deschis la posibilități. Om care înțelege industria. Om care știe despre ce... Ia ziceți voi mai mișto, mă, ia hai. De ce să zici? Ia zi tu, mă, că te simt capabil. Păi dar nici nu mai vin, mă. Dar stai că... Dar mai da, ție, mă, drag. Dar nu să mă cheme. Arunci cu asta aici. Poate să mă cheme, că nici nu mă mai duc. Dar nici nu mai trebuie, mă. Nici nu mă mai duc. Dai, mă, un pic, că vă zic acum. Dar de ce trebuie să uite lumea la podcast până la final? Ca să facem
Pentru că la finalul acestei emisiuni avem... De-aia zic, avem, că n-am... Parolă. Nu, la finalul acestei emisiuni avem... Avem în premieră absolută, așa, în această emisiune, trei brazi. Nu doar unul. Trei. Păi și o să dea cu bulina în... Da. Skip. Păi noi nu ne deranjează, bă. Pe cât timp dați subscribe și vă scrieți la newsletterul lui Server Config, serverul.config.ro/newsletter, puteți să duceți bulina unde doriți dumneavoastră, stimați domni, stimate doamne, stimați iubitori ai conținutului de calitate de pe YouTube. De ce faci AVC-uri din astea sau? Voite, voluntare. Așa, dar să știți că s-au lansat și niște mașini, așa că avem astăzi curent continuu. Mai mult concepte. Ama, concept, neconcept, tot mașină cu patru roți. Nu vă ăștia, mă, tatonează chestii. Tot cu patru roți, mă, lasă-le. O să le vedem pe stradă la un moment dat. Zulastrasse, sau cum zic ăia nemții. Uite, spre exemplu... Zumstrasse. Nu mi-aduc aminte dacă... A, nu, că nu sunt nemții. Între cele două... A, ba nu, uite, Konnichiwa. Între cele două podcasturi am fost și am testat MX-30 plug-in hibrid. Mazda. Bă, chiar vreau să te întreb, așa, este plug-in hibrid sau e range extender? Care tot aia e, practic, dar e altfel. În fine. E altfel, sunt puse alea în serie și în paralelă, în fine, e complicat. Ei zic cum? Cum zic ei că e? Plug-in hibrid. Am înțeles. Deci oricum, așa și e omologat. Da, așa și e. Așa e. Păi omologat. Și ce aduce nou? A, motorul rotativ. Revine motorul rotativ. Dar nu, dar zile oamenii care neapărat, știu ce aia motorul rotativ, care e șmecheriaș, de ce e atât de important? Păi, că sunt oameni care se uită la noi acum, că au venit să ia laptop, înțelegi? Mazda, stai, mă, uite, că nu poți să fac acum istoria. Tu vrei să fac istoria motorului? Dar de ce e atât de important când a folosit Mercedes-Benz? Motor rotativ. Păi da, m-a întrebat ce e nou. M-a întrebat ce e nou la mașina asta, că mașina a existat, dar MX-30, puteai să cumperi electrică. Și acum poți să-ți iei plug-in hibrid. Aia cu 200 de kilometri, de căreia toată lumea care are puțin kilometri. Da, asta acum cu range... plug-in hibrid, pardon, are autonomie, nu știu, 500 și ceva de kilometri. Atâta mi-a ieșit în test. Ok, pui benzină să învârte motorul rotativ, pistonul ăla acolo. Vorba e rotativ, ce să facă? Mai cu un rotor ăsta, nu? Da. Se învârte, nu? Cu unul singur. Că doar nu s-o duce în sus și în jos. Poate să pun un GIF cu... Pe o axă verticală. Ce face... E motor rotativ, deci se mișcă pe o axă verticală. Cum arată motorul rotativ? Uite așa, secțiune. Liniar. Iar energia... Uniform accelerat. Pe care o generează, merge în bate... Păi nu, că, dar de fiecare dată face așa, știi? Și nu mă... Pardon. Cine, eu? Am cameră de prim plan la această emisiune, nu ca tine, care ai de mult. Și nu știu să o folosesc. Am înțeles. Nu mă zi, hai, scuză-mă. Da. Scuze, ok, motorul rotativ generează curent electric pe care îl folosește motorul electric, doar motorul electric pune roțile în mișcare. Uite la el cum face. Bun. Păi de aici numai sunt plinșoan, el, da. Că... Între timp, Mazda a prezentat iconic SP, SP, care probabil vine la sport. Nu știm. Nu știu. SP vine la sport? Da. Sau e, cum era înainte, bine, Mazda Speed? Spor. SP, dar nu știm. Nu știu și de la ce vine sport, acel. Vine tot de la sport. De la ce vine acel SP. Zvonurile sunt că... Sport regim. Zvonurile sunt că din el ar deriva cumva următorul MX-5, dar e la nivel de zvon. Oamenii de la Mazda au zis că au făcut conceptul deliberat mai mare din cauze de vizionări și chestii și proporții, dar îl pot face mai mic. Ei, da. Îl pot scala până la dimensiune de acum ale Miatei. Și intră și baterie și ce mai are la două motoare electrice. Așa, și aici vreau să ajung că respectivul concept folosește fix același sistem de propulsie. Motor electric plus motorul rotativ. Doar că are două rotoare. Da. În cazul conceptului. În fine, da. Nu mai... Același principiu, până la urmă. Exact. Ceva... Deci, și practic... lumea măsuri, frate, că nu mai merge. Da, da, afară, uite. De două ori tai odată, nu... Da, asta e cumva o asigurare că vom avea MX-5 Sankey. Next gen. Și o următoare generație. Păi vă dau și o asigurare acum. Iată. De la Nissan. Casco. De la Nissan. Da. Un concept, tot concept, ca aia avem. Care da? vrea să fie următorul GTR. Nissan GTR, dar opa, electric. Opa. Se cheamă Hyperforce.
Ai 1360 de cai, caroserie din fibră de carbon, 4x4 și se numește Hyperforce, dar și GTR. Și explică oamenii de la Nissan că GT-ul vine de la Grand Touring. Wow. Și R vine de la Race. Apropo de denumiri... Da, GTR e de mult, adică acum ai explicat ce înseamnă? Da. A, bună, salut. Da. Dacă nu știai deja. Faza e în felul, în felul următor. După ce mi-am dat cu Aria în Rocharge anul ăsta, ăștia chiar știu electrice, frate, deci chiar fac treabă bună. Păi mai aveau ei una, nu mă știu, nu mai știu cum dar, să... Leaf. Dar ei știu să facă electrice și eu acum o să spun în premieră absolut așa, și sport. Pentru că la un moment dat, acum niște mulți ani, m-am dat pe circuit, undeva în, pe Estoril, dacă nu mă înșel, în Portugalia, cu Leaf, bă, Nismo something, Leaf Nismo, cred că îi zicea. Era o chestie strict de circuit, făcută ca să vezi cum e cu o mașină de circuit pe circuit. Cu Nismo, GT, adică Nissan Motorsport, ca să, dacă nu te explicăm de numit. Cu un GT de electric, ca să te dai, da, exact, bă, băiatule. Dar nu, îți rupe creierii în două, e fabulos. Nu sună, asta e singurul minus, că senzația e mai sănătoasă decât pe o termică, dar nu sună, deci n-ai partea asta cu sunetul. În rest, mașina era absolut dementă și rupea, adică am avut experiențe mind-blowing cu mașina aia, două tururi de circuit, cât două tururi, cât am putut să mă dau cu ea. Deci da, să știi că am încredere, pentru că am experiența aia pe circuit de atunci. Bravo, să vină GTR-ul electric, știu că pare... Păi oricum, sacrilegiu. E loc, adică ce avem până acum? Avem Pininfarina Batista, avem Rimac, Nevera și păi da, mă, dar mai e loc. Să coste 1000 milioane. Nu, eu mă refeream la performanță, nu la preț. Aia da. Da, păi o să vină, îți dai seama, stai că o să că nici GTR-ul de acum nu costa. Stai că vine Porsche. Nu? Păi asta îți ziceam. Boxster. Păi da, da, Boxster e... Uite, o să fie... Nu o să aibă 1300. Probabil că Porsche ne va dovedi cu baterii SSD sau ce naibă vor pune pe Boxster, vedem. SSD. De-alea. Păi nu, solid state. Solid state battery. SSB. SSB. Așa. O să ne demonstreze că se pot face sportive, pentru că, ghiși ce, tehnologia avansează și oamenii ăștia au toată, nu doar bunăvoința, și tot interesul, da, să dezvolte mașinile cât mai ușoare. Și de ce cred eu că acel Porsche va veni înainte acestui Nissan? Asta absolut. E foarte posibil. Oricum, la anul vine Porsche Macan electric, deci de acolo o să ne dăm seama deja despre niște lucruri pe care deja le știm de la Taycan, așa că iată cum am trecut de la Porsche, de la Nissan la Porsche. Da, e bine. Păi nu, că de la Nissan trebuia să trecem la Renault. Eu, cumva în familie. La prezentat Renault conceptul Niagara. E un pick-up, e gândit mai mult pentru piața din America. Așa ce noi, Nadia, Niagara. Da, da, da. Când vine trenul, nu? Când vine trenul. Am înțeles. Conceptul unui pick-up e... Momentul cultural al podcastului v-a fost adus de Mircea Meșteu din Ardeal. Da. Da, este un hibrid cu motor pe benzină, cu sistem mild hybrid, plus un motor electric pe puntea spate. Ar... trebuie să vedem o versiune de producție undeva în 2027, peste 4-5 ani. Nu știu dacă o să ajungă și în Europa. Cert e că arată spectaculos. Mie mi-a plăcut. Și cumva, ca cum mi-am adus aminte. Da, că așa arată Renault-Nissan. Renault-Nissan. Nu mă, dar pe Niagara. Ăsta, dacă îl îndoi așa, poți să și vezi cum arată Renault Niagara. Te-ai zis că încă nu sigur că se dă de ecranul de tot. Ba da, se dă, mă, că e cu balamale. E cu balamale speciale. Asta e ideea, măi, 2-in-1. E laptop și tabletă, că e și touchscreen. Ok. Nu o te cred. E să mă crezi și dacă nu mă crezi, du-te pe server config și cumpărăți, că pe ăsta îl dăm. Nu am altul. Păi sunt prietenii să comenteze. Sunt prietenii să comenteze. Ca să pot după aia să încerc să dau cu degetul. Da, exact. Așa. Atât. E cumva, da. Dacă mă întreb pe mine, cumva dacă continuarea... Ca caroserie ce e? Pick-up, ți-am zis, pick-up. Adică un fel de Alaska sau nu, ce au avut ei înainte. Nu, Oroch se chema în... Sau, nu? X-Class. Nu, mă. X-Class e al lui Navara, care e, da. Nu vindeau ei în așa, America. Adică de dimensiunea Navara Ranger. OKH. Da, OKH. Astea, nu? OKH, nu, e mai mic. A, mai mic. Mai mic. De-aia zic. E pick-up compact. Dar de ce e ce Niagara? Curge din el.
Piese. Curge piese, Daniel, auzi? Nu știu. Poate curge face piesele. Și Dacia. Poate face și Dacia și zice urlătoarea sau, nu știu, care a fost aia? Bigger. Bigger. Dacia Bigster. Dacia da, Bigger vine după Bigster. Da. E Bigger. Da, sau Bulea, cascada mare, Bulea. Bă, Bigger. Bulea, mă, Bulea. Nu, mă, Bigger, n-ai bigger înțeles. Am înțeles, mă, dar e fail. E de segment E. Dar e fail că aia s-a prăbușit cascada aia sau s-a stricat sau ceva. Nu merge. Păi, dar lasă-mă. Renault e o lab. Nu e, nu păi e. Păi stai mă așa că nici Dacia nu mai există. Ce mă? Păi Dacia. Nu mai mă, a fost pe vremea Imperiului Roman. Păi Sarmisegetus așa alea, ce? A. Cum s-a putut numi Dacia? Deci poate să zic că Dacia bine. Da, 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 ce an suntem, frate, să așa, că eu am fost aseară la mes și am băut un pic și plus că n-am lipsit. Plus că, nu că nu există basă și cum, băi, ultima oară când am verificat, era pe locul 2 la vânzări în Europa, știi? Doamne, ferește, plus că trebuie... Ține-te bine că trebuie să lanseze Big, Big Duster-ul nou, mă, anul ăsta, cică. Îl prezentăm, Duster-ul nou anul ăsta. Ce zice, sunteți de acord? Da, mă, păi e... Merge cineva acolo la eveniment, la... să uite la el. Dar n-ai voie să zici despre asta. Da, am voie să zic că mă duc ce treaba, mă duc... Da, mă duc la un eveniment ca să văd o mașină. Da. Bravo, să nu vă zic nimic. Foarte bine. De-abia te așteptăm cu impresii. La rece. Exact. Pe video. Hai mă, că am vorbit cu Marius, să mă sănătate, taie. Sănătate, sănătate. Oricum. Sănătate, mă. Să văd fibrele din șervețelul ăla. Noroc. Să trăiești. Hai. Așa. Da, acum întrebarea este, am vorbit foarte mult despre... Și te-am început să tai. Am vorbit foarte mult despre concepte japoneze. A fost ceva special pe acolo sau? Nu, știu. Ba da, mai fost un Land Cruiser concept SE, SE, electric. Adică special edition. Land Cruiser electric. Da, Toyota Land Cruiser electric. Asta nu după știu, jeepurile electrice. Iau, da. Cred că mulți o vor lua greșit. După G-Class. Da, și Toyota zice că va oferi confort și effortlessness. Electric powertrain și cu aceeași abilitate cunoscută în off-road și că va avea loc pentru 7 pasageri, de 7 locuri. Bă, dacă atât știm. Nu știm când vine, deci suntem 2023 final, adică 2024. Eu zic că e momentul să-ți cumpere acum nou Land Cruiser repede. Land Cruiser. Ăsta, ultimul. Dacă vine cu ce au anunțat ei, că bateriile alea 2028-2029 ar putea să aibă autonomie 1000 de kilometri. Hei, tramvai. Da, știu. Curta și tras, n-o cred. Dar de ce nu? Bine, o să vină mai repede. Nu poți fi mult prea greu. Pentru oricât pentru de... ce, man? Are 7 locuri. Vezi? Ce? Nu toată lumea aprobă. Are 7 locuri, bro, n-ai înțeles. Men, ascultă-mă, dacă îl fac electric și iese cum trebuie, o să cumpere Land Cruiser mult mai mult decât mult mai mult decât demenții aia care își cumpără Land Cruiser acum că le place lor off-road-ul și așa. Deci, believe me. N-auzi, mă, că omul are o problemă cu culoarea albastră de la interior? Cu toate interiorile. Păi da, cu toate interiorile alea, bă. Ăia asta ce ești? E, lasă. Ludobrescu nu iau, Ludobrescu nu-i place interiorul lui Land Cruiser și trebuie să-l schimbe. Păi, asta GX, o să și facă. Pe păi electric îți garantez că o să-l schimbe. Nu ți-e Lexus GX? Nu e ăla. GX? Da, nu, da. Nu? Da, da, dublu. La bani. Păi da, mă, da, și ai văzut cum arată Lexusurile la interior. Da, mă, acum? Știu, dar nu mergem toți la Monaco. Bă, da, nu, dar e kind reminder pentru aia care au impresia că Lexusul a rămas pe... Nu. Nu, nu. Entrați. Entrați pe... Ce am avut noi în turul cu electrice? RZ? RZ, da. RZ 450E. Prima electrică Lexus. Motorola. Serioasă. Motorola bă, RZ 450. Interiorul senzațional. Da. Da, mai au de lucru la detalii gen baterii, motoare și așa mai departe, dar interiorul, man, fiță. Până la un Lexus, că asta, Lexus, asta da. Voi să... Volanul ăla. Volanul ăla, da, mă. Nu știu că nu, eu am avut Volvo. A zis știi, cred că Vasilescu. Da. Bă, a zis Vasilescu că zici că atingi botic de căprioară, că și așa e, ăsta e feeling. Nici Steve Irwin nu zicea mai bine. Nu. No. Deci Vasilescu este cunoscător în trale animalelor. Știe să-l băti cizmele pe de rost. Da, păi are două pisici. A și crescut în pădure acolo el la Râmnicu Vâlcea. Bun, dacă n-ar mai fi întrebări, să trecem și la mașini pe care ți le poți cumpăra, că de concepte ne-am săturat. Așa că, doamnelor și domnilor, așa cum a spus
stimatul domn președinte, fost ex domnul Băsescu. Aici sunt banii dumneavoastră. Dragă domnule. Dar nu dragă pot să fac. 85. Domnule. Da. Banii dumneavoastră de mormântare pe 85. Aici acolo, sunt bani. Și banii de mormântare. Bun. Hai. Hai cu prețul. Am văzut că a lansat Ferrari mașina, apropo de bani. A. Ce? Da, a lansat și Ferrari mașina. Ce vrei să-mi spui? Vrei să spui ceva? Prețuri, n-ai zis prețuri. 4 ce? Modele. 4 mașini cu prețuri? Da. Ce da. Avem? Avem Volkswagen T-Cross facelift, EQA facelift. Gura păcătosului. Așa. EQB nu, că e de la nasul înfundat. EQB facelift și clasa E all-terrain. Păi hai zic cum merge destul ales. Clasa E all-terrain. Păi, nu, clasa E all-terrain. Break cross, cum ar veni. Cross, așa, da, adică da, all-terrain, ok? Păi nu, voiam să încep cu T-Cross, că e cel mai ieftin. Zi atunci în ordinea numerelor de pe numele, factură. Da? 20.900 de euro. Bravo! Un litru 95 de cai. Mm. Ți ajung de banii ăștia. Mai vreți? Bun, EQB. Stai că dar n-avem și altceva la... Cam aici. Avem și motoare mai țapene la T-Cross ăla, nu? Da, mai e o singură motorizare. 1.5. Nu, tot un litru. Nu, 110 cai. 110 cai. Și vine și 1.5. Așa. O să vină și ăla. Okay. Dar așa, momentan încă nu... Altceva. T-Cross e mai mic decât T-Rock, ca să știți cum e. Să știți de ce vorbim. Și T-Rock e mai mic decât Tiguan. Și Tiguan e mai mic decât Touareg. Decât Tiguan All... Și all, ăla... Cum îl cheamă? Cum se cheamă ăla? Nu, e ăla. Nu, cum îl cheamă? Nu... Tot SUV, mă, crossover. Stai, mă, T-Rock, T-Cross, te... Taigo. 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 Care e T-Cross... Deci avem T-Cross, da. Taigo, T-Rock, nu știu, Tiguan. Nu, că alea două, Taigo și cu T-Cross sunt aceeași, acolo, numai că Taigo acolo. E cu P. Da, mă, da, păi da, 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 sunt acolo. Dar eu aș pune Taigo primul. Cu P. Că e cu P și are mai puțin spațiu în spate. Da, da, dai cu cap. Stai așa. Păi depinde, mă, că dacă n-ai nevoie de spațiu în spate, e foarte ok. Bun. Da, e pentru copii de 14. Don't go there. Păi de ce, mă, că n-ai văzut că în afară poți să conduci la 14 ani? Anumite mașini. Deci ce conduci din spate? Trebuie loc pentru cap sau de ce? Cum conduceau ea submarinul. Așa. Conduci din spate. Bun. Hai. EQ, ce am zis? Stai un pic, deci de la EQ. T-Cross trecem direct la EQ. Păi sunt, eu, e păi un Volkswagen și trei Mercedes-uri. N-am cum să... Bravo, bă, băiatule. Apoi, EQ-a... Ai evoluat frumos. Două cu... 51.800 de euro. Exact. În două minute ai trecut de la 20 la 58. 58. Cât? 51.800 de euro. EQB? EQA. La EQB, dacă schimbi literea, mai pui 7.000 de euro. Nu, când dacă schimbi... 7 locuri, EQB. A, da, da, stai așa. Deci ai EQA 250 cu un motor electric, ăsta e 50 și cât am zis, 51.800 și poți să-ți iei și cu două motoare electrice, EQA 300 și 350, ambele. Cum 3 litri și 3,5 litri? Da, 3, fix 3 litri. Fix 3 litri. Astea costă așa, 56.000. Este capacitatea rezervorului de spălător de parbriz, bă. Aia, deci 300, 3 litri și 350. Așa. Te-am zis 56.000 și 59.000. Ăsta e răcit, e rupt, de-abia vorbește, dar nu contă. Nu mă, cred că e din cauza faptului că îl întrerupi. De-aia de-abia vorbește, te-ai gândit că faci fi asta? Cine mă, eu? Eu? Și cred că e recită, eu? Deci propun să-i dau băiatului de la montaj lista cu prețurile să le afișeze undeva într-o parte, că nu o să poată urmări păi nimeni. Păi nu am înțeles, T-Cross e T20 ceva, EQA și EQB 50 și ceva. Nu, da. 51 respectiv 58. EQB-ul e 58 de bază. Da, e 58.000. Deci schimbi o literă, 7.000 de euro costat. The 50's show, cum ar veni. Și 75.000 clasa E, all terrain. Care nu e electrică. Nu. Are nu. Numai 2 diesel. Litri diesel. Na. Bă, n-a făcut încă nimeni un break cross electric. Ba da. Ba da. Ba da. Se cheamă, știu. Frații de la Porsche. Da. 200.000 de euro, te-am pupat. Gata, am câștigat? Mulțumesc. Taycan. Poți să am plecat. Cross Turismo. Și e o șansă să facă Audi e-tron GT Cross Turismo, că tot aia, tot Taycan e. Că vorba aia, da? Pf, frumos, că tot aveau Audi
Orgoudu și alea în trecut. Păi poate așteptăm un pic. Mai aveam un Ferrari, domnul Rus. Ai dumneavoastră, eu n-am avut nimic. Ai dumneavoastră informații? Nici măcar la Lego n-am avut. Aveai dumneavoastră un Ferrari cumva? Nu. S-a lansat un Ferrari, nu, care ce, costă ce? Da, la 29... modificata sau 296? 296. Nu, că nu le mai știu, mă, că m-a zăpăcit de cap. La fel, nu știu, oricum nu le permitem, deci who the fuck cares. S-a mai lansat un Ferrari care costă, nu, cât că costă, că oricum nu ți-l permit. Da, ăla, 296, dar s-a lansat un nou Ferrari. Da, 296 Challenge. Challenge. Challenge, e o provocare. E challenge să ți-l cumpere, da. Oricum nu îl cumperi ca să dai pe circuit cu el. Deci, ca de obicei, că am mai spus asta în emisiune, când vezi această mașină pe stradă, o să zici, ia uite un Ferrari. Aia e. Am fost la Monaco, am văzut Ferrari-uri și McLaren-uri. Apropo, am fost un P1. Da. Am fost un P1 în Monaco. Doamne, cât ai anvelopele pe spate. Avea anvelopele. Le aveai invers puse. Cât patul? 200 pe 180 sau cât dracu. Queen size. Da. Na. Na. Bine, ok. Na. Deci Ferrari 296 Challenge, ți-l cumperi, te dai pe circuit. Asta era Monaco. Competiție, vum. Da, da, da. Dar trecem, ca să nu mai așa, numai astea, trecem la rubrica preferată de domnul Rus, și anume daună totală, prieteni, doamnelor și domnilor, unde avem două subiecte foarte, foarte interesante. Unul e per se și celălalt nu e per se. Unul este, da, unul e daună totală, unul chiar e daună totală pentru alții, deci bine pentru cine a făcut ce a făcut. Ai cu metaforă. Da. E daună totală pentru alții. Da. Ce anume? Pentru Oilanți. Prima colaborare, prima daună este colaborarea dintre Bugatti și Adidas. Împreună nimic. Cele două nimic, cei Bugatti doi giganți au construit o pereche de ghete de fotbal. Au construit, mamă! Pe care le vor purta doi fotbaliști, respectiv Karim Benzema, care nu știu unde mai joacă acum. Al Nasser. Așa, și Rafael Leao, care la AC Milan. Ne joacă pentru Franța? Nu, s-a retras. Scandal alea, nu. Nu, mă, atât fotbal știu. Nu, și Leao e portughez. Internațional, lusitan, cum se zice la noi. Și joacă pentru AC Milan, asta e echipa de club. Cunoscut și, ca coleg de echipă cu Cristiano Ronaldo, ca așa toți din Portugalia. Da. Și anyway, vor purta ghetele alea albastre, sunt inspirate de Bugatti și Ron. Ajung la 450 de km pe oră sau ce fac cu ele? Nu știu, știi că, nu mai zic, Bugatti a avut dubioșenii de-astea. Știi cu Cristiano Ronaldo, când s-a întrecut Bugatti cu spatele și Cristiano Ronaldo cu fața, așa, în sprint? Era de vorbim de mult. Cine crezi? Bugatti. Normal, îți dai seama. Păi da. Păi da, zic și eu, de ce să mai faci? Adică, stai, păi, da, ăla merge cu 40 și Loganul depășește cu spatele. Da. Că mergi cu 40 de km pe oră după o perioadă. Da. Mai ales pe vale. Hai de mine, mai ales Logan pe panta abruptă, nu o pe gheață. Hai de mine, știi cum îi dă? Și da, cum okay. Motorul oprit. Și oricum pe gheață Ronaldo nu mai fuge așa repede când are aderență. Iată, toate, avem toate probleme. Condițiile ca să... Nu am probleme. Pentru performanță. Pentru performanță. Bun, deci, dar se pot cumpăra aceste ghete sau sunt doar de showcase așa? Sunt 99 de perechi. De ediție limitată, da. O să se cumpere toate și aia. Bun, Doamne ajută. Ce să fac cu ele? Poți să le agăți la oglindă. Preț? La Bugatti. Preț? Stai așa. A, chiar o pereche de... Poți să le agăți la oglindă în șiron. 10.000 de euro, cât dracu o să poți. Nu știu, stai un pic. Dar ce scrie Bugatti pe ele sau ce scrie? Dar vedem în poze și ne uităm acum, uite. A, ia uite, mă. Deci vor fi scoase la licitație. Gata, mă. Nu m-a interesat. Și mai bine. Cât cuprinde, cât are lumea bani. Așa, și dauna totală aia altă, care nu-i dauna totală, înțeleg? Au venit chinezii la eroi în cap. Corect. Să testeze și ei. Știi cum ne uceam noi înainte de tur la laboratoare să ne testăm? Când pe vremea... Așa, da. Nu ne curatul. Așa. Și au luat 5 stele, frate, toți. Toate trei modele care au venit la eroi în cap acum, au luat 5 stele. Și nu doar așa că au luat 5 stele, au luat și punctaj mare pe categoriile în care împarte eroi în cap. Deci nu doar că mașinile electrice, bănuiesc că sunt electrice. Da. Toate. Nu doar toate. Că mașinile toate. Electrice sunt safe, și până și mașinile electrice din China safe și acum. Și le și zic că două din ele arată și bine, fii atent. Avem BID sau BID, că vine de la Build Your Dreams. De la Build Your Dreams. Yes. Seal, adică focă. Da. Da, care asta n-arată. Xpeng. Da, asta n-arată. P7. Bine. Cine? Xpeng, nu știu, se iau un peng ceva. Xpeng, P7. Noi râdem, dar... O să le învățăm, o să le învățăm. Da, încă o dată, BID, BID, Build Your Dreams, Dolphin. Adică Delfin. Delfin. A, Seal și Dolphin? Da. Și mai au nume de astea. Dar de ce nu ai zis pe alta, că-s curios? Așa, le-am scris aici, nu știu. Pentru că le avea acum care e mai frumoasă. Le-am acum și ce sunt astea? De fapt, ne vedem în poze iarăși. Dolphin e o dubioșenie așa, nu știu ce arată. MPV, o... Hatchback. Cum e și delfinul ceva. De altfel, nici nu știi exact cum adică. A, nu, dolfin? Nu, dolfin e la frumos. Nu, mă, nu. Nu, ba dolfin, da, dolfin e la cocoșatul.
Dolphine Ioniq 6. Păi și nu-i cocoșat? Dar arată bine. A. Anyway. Nu știu, da? Okay. Da. Seal ăla e... Mie-mi place ăla, ăla e MPV o chestie. Nu fie. Da. Trazi-mi. Ideea e că au venit chinezii și au luat 5 stele și la revedere, s-a închis. S-a închis. Deci au dat tot. Mai fac acum. Și vezi că au la, deci au la protecția... Consumatorului. Pasagerului. Ia uite, bravo. Așa. Cel mai mic punctaj e 87%. A, bun. Și cel mai mare e 89%. Deci sunt acolo bine, băieți. La pietoni au cam 80. Cade, cade o legendă, bă. Cum ar fi? Legenda chinezului care își face mașina praf. A. Cade și europenii o să aibă o mare problemă cu treaba asta. Ar trebui să facem o emisiune care să vorbim serios despre subiectul ăsta. Îți am zis că dacă aveam o săptămână la München, umpleam cu autocritica de teste. Pentru că producătorii chinezi aveau trei probleme. Una, emisiile. Cu electrice sunt zero la toți. Nu mai avem probleme. Adică aveau motoare care nu se puteau omologa în Europa din cauza că erau euro minus 5. Păi de-aia mai luau pe la... Cu electricele s-a rezolvat cazul. Safety, o chestie mai ales de imagine, dacă așa, acum au 5 stele toți. Și calitate. Și avem o problemă noi cu niște mărci, să zic așa, prietene, care nu au atâta. Și distribuție. Da, design poate, mai era rezolvată asta. Distribuție, asta. E rezolvată. Deci, la noi în țară un pic. Vin câteva mărci acum să pregătesc să intre la noi în țară. Deci ascultați-vă și pregătiți-vă. Ascultați-vă și pregătiți-vă de producătorii din China și între timp, în timp ce vă pregătiți să vină producătorii din China în showroom-uri, nu uitați că avem un concurs. serverconfig.ro/newsletter. Te înscrii acolo, pui codul pe care îl primești pe banda verde în comentariile acestui clip și după ce faci treaba asta, te dai subscribe la pagina de YouTube. 3 notează canalul de YouTube Autocritica. Ce mă? Și intri în tragerea sus pentru acest Dell Latitude 2-in-1, tabletă, laptop, 16 GB de RAM, 512 SSD, treabă bună. Bun, ar mai fi câteva lucruri de spus, pentru că ultima rubrică este... Ai noștri ca bazii. În care vorbim despre trei lucruri care s-au întâmplat în România în ultima perioadă. Și anume... Începem. La Craiova a început producția pentru noile turneu și tranzit. Încă nu electric, dar vin și ele imediat la anul. Bravo la domnii de la Craiova. Bravo la domnii de la Craiova, vă urăm spor la treabă. Asamblare plăcută. Asamblare plăcută și vânzări cât se poate de sănătoase. Hei. Numărul 2. Ceva cu niște baterii, dar nu știu exact. Varta a deschis o campanie care se cheamă Viitorul pornește astăzi și va echipa 7 școli cu învățământ, cu program dual de învățământ, adică școli profesionale, mai promunește, cu aparatură de măsurat bateriile. Și în continuare vor purta niște discuții cu elevii și cu profesorii din aceste școli pentru îmbunătățirea cadrului procesului de învățământ. Exact, procesului de învățământ. Hardware-ul, whatever. Păi felicitări și celor... Ca după aia să scoată oamenii profesioniști în serviciu. Păi pentru că avem nevoie, ghișce. Deci felicitări celor de la Varta. Că de verici e plin. Pentru că fac treaba asta, că fac puțin lucrul ăsta. Nu, că de cineva a lucrat aici e plin. Fac puțin lucrul ăsta în România și e bine că se ocupă ei de educația oamenilor care ne repară mașinile. Și cu voia dumneavoastră, Mircea Meșter, ultimul. Ca și fost acolo. Ca ai fost acolo. Tot la ai noștri ca brazii. Noi n-am văzut. Ai noștri ca bolizii, de fapt. Nu știu nimic. Ai noștri ca bolizii. Nu știu nimic, deci nu cunosc. Nu știu. Trebuie absolut să ne spui. Nu știu nimic. Trebuie să ne spui ce mașină ai văzut tu. Nu știu nimic. Nu cunosc. Nu știu. Eu nu mă uit la Formula 1. N-ai tu treabă. Da? Doamnelor și domnilor, domnul Ion Țiriac și colecția dânsului, care îi poartă numele, colecția omonimă, au, începând din săptămâna trecută, un monopost Red Bull RB6 cu care Vettel a câștigat primul, cu șasiul căruia, de fapt, a câștigat Sebastian Vettel primul său titlu mondial, devenind cel mai tânăr campion mondial din istorie. Monopostul este cu șasiul de RB6, doar că are caroserie de RB10, cred? Logan. Ce are? Logan. În fine, ideea este că a fost folosit de Red Bull pentru tot felul de demonstrații și așa mai departe. Showcard. Iar mașina, conform celor declarate de Ion Țiriac, a fost făcută cadou de fiul lui Dieter Mateschitz,
pe care îl cheamă tot Mateșiț și acum dar face parte din colecția, din colecția de la Otopeni. Se poate vedea acolo. Dar a mai dat o știre foarte importantă domnul Ion Țiriac acolo, pe care a trecut toată lumea cu vederea. Când și când a fost. Colecția Țiriac va intra într-o într-un șantier. Cum să spun? Se va transforma într-un mic șantier, pentru că toată zona de acolo va putea să găzduiască ulterior 300 de mașini în loc de 200 câte găzduiește acum. Deci va crește capacitatea acestui, să nu-i spunem muzeu, că n-ai cum să-i spui muzeu, pentru că el a zis că dacă... Templu. Ca să-i spui muzeu, ci ca să-i spui muzeu trebuie să iei nu știu acte de la, de la statul român, ci nu-l interesează, așa că să-i spună colecție. Am zis colecție. A fost amuzant asta. Dar va crește capacitatea cu încă 100 de mașini pe care vor fi expuse acolo. Am văzut în spate, în atelier, că acolo a fost evenimentul de dezvăluire a monopostului, câteva mașini la care se lucrează, implicit un Porsche 356, cred că am văzut acolo. Cred că nu știam, erau doar așa. Da, în fine, cred se lucrează. Oamenii lucrează, e frumoasă viața la Otopeni, în atelier. Cred că e un job frumos pentru oamenii care refac și recondiționează mașini acolo. Așadar, doamnelor și domnilor, vă mulțumim pentru atenție. Intrați pe server config. Vă mulțumim pentru atenție. Vă reamintim faptul că acest laptop care face poate fi câștigat dacă intri pe serverconfig.ro/newsletter și te înscrii la newsletter-ul oamenilor până joi 9 noiembrie 23, la ora 23:59. După ce te înscrii acolo, primești pe banda verde un cod pe care îl iei cu copy-paste, îl pui la noi în comentarii aici, în clipul ăsta, și intri în tragerea sorți pentru acest laptop care te va ajuta în viață. Prietene. Bun. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența tehnico-tactică și chiar estetică în acest podcast. Domnul Cornel Șocariciu, aici de față, mulțumesc. Domnul Rus. Mulțumesc. Cornel, promitem că te duci în Italia să iei puncte, că dacă iei puncte, vorba aia și eu iau puncte. Păi eu am... Și mai vii la podcast? Eu ce? Păi am zis că vreau să iau podium, nu puncte. Podium? Îl luăm acasă după ce urcă ăștia pe el. Și să faci cu două cutii, dar mă rog. Am fan două. Mă rog, la Buzău podiumul mai contează. E dacă locul 3 e jos, locul 2 e o cutie și locul 3 cutii, mă. Băi, ce locul 1 sunt două cutii. Locul nu, e o cutie jos. Mai... Nu e, ce vorbești, mă, noi am fost pe ce mai discutăm. Mulțumim foarte mult de atenție, ne scuzați pentru toate derapajele necontrolate pe care le-ați văzut în această emisiune și pentru faptul că l-am întrerupt pe Șocariciu de fiecare dată când a vrut să spună ceva constructiv. Dar asta e emisiunea noastră. Bine, dacă nu vă place, dacă nu vă place, vă așteptăm în comentarii jos cu codul ăla, da. .ro/newsletter. Pa, ceau. Salut.